Hei, salutare tuturor! Bine v-am găsit! Știu că este seară și... Da, nu pot să mă văd. Îmi dați un like să vă puneți. De asta îmi vreau să vă zic. Nu știu dacă să mă las de YouTube sau nu, pentru că... Nu știu, vreau să vă zic că toate lucrurile astea pe care le-am făcut eu, le-am făcut pentru acești like, pentru că vreau să ajung așa... Nu știu. Sunt foarte bună, dar nu postez așa des, pentru că nu am timp, dar dacă vreți să mai postez, dacă vreți să mai... Dacă vreți să mai postez, adică dacă vreau să mai postez, trebuie să strângem câteva like-uri. Hai să strângem și noi peste 20 de... 14 like-uri. Hai să zicem 14 like-uri sau... Hai să zicem 14 like-uri sau 12, 11, nu, să zicem 10. 10 like-uri, vă rog. Da. Eu mă place prea bine, dar nu, asta nu e. Dacă nu știu ce să fac la videoclipurile acestea, nu să fac un videoclip. Asta e ciudată, gen, n-ar trebui să spun asta foarte mult. Nu fac un videoclip. Nu să fac un videoclip. Nu o să vă zic ce să fac la el, pentru că... Da, o să vedeți acolo. O să vedeți voi videoclipul și da. Ce chiar vedeți, nu uitați dați un like. Puteți și mie să ziceți în comentarii. Puteți să îmi ziceți voi în comentarii dacă aveți cont de ăsta YouTube și pot să vă caut, să vă dau like și să mă puneți la voi. Da, de ce nu? Dacă vreau să știți ce vârstă sunt. Păi, eu am 9 ani, sunt din Cârcov, județul Ort, strada Primăriei, poarta 16. Vrei să spui adresa? Dacă vreți, nu știu, poate că... Nu, adresa noastră. Da. Nu ce spuneți eu, spune acolo, sunt să ajung. Deci, da. Nu e ca cu stai. Dacă vreți, puteți să veniți la adresa asta. Deci, județul Ort. Deci, județul Orcuna Cârcov, strada Primăriei, numărul 16. Am 9 ani și din Cârcov. Ați înțeles? E mai bine să vezi că așa prin videoclipuri decât prin comentarii. Da. Nu vreau să fac recomandări videoclipuri, dar și nu să fie prea lungi, pentru că dacă faci trebuie să fie ăla lung. Am o mâine înghețată și nu o mănânc. Dar să vedeți ce să fac. Uitați, nu pot să-mi pun poză pentru că trebuie să pe laptop și fac pe telefon. Deci să ziceți-mi în comentarii cum pot să-mi pun poză pe telefon. Nu am gândit la asta. Dacă voi știți, scrieți-mi în comentarii. Deci sunt obosită. Da. Ce să vă zic? Parcă mi-e somn așa, nu am niciun chef de viață. Ciudat. Mi-e somn. Știți ce aș face eu pentru voi? Aș culca cu voi aici, dar nu prea ciudat, e prea... Facem altă dată, acum nu am chef. Ales că sunt și obosită. Nu vreau să auziți cum sforă eu. Da. Chiar nu vreau să auziți. Bine, chiar nu vreau să auziți cum sforă eu. Că mi-a sunat și stopă totalmente cum sforă eu. Nu vreau să știți.
Pa, nu uitați să vă abonați și adresa, nu uitați să, deci, județul Comuna Cârcov, strada Primăriei, casa 16, casă neagră, cu, așa, cu o după și cu o mașină mică, care scrie PIC, numărul PIC pe ea. Eu am 9 ani. V-am pupat, nu uitați să dați un like, share și să vă abonați. Pa!